Neluța Bunicuța spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici. Audiție plăcută! Aș vrea, de Neluța Stăicuță. Aș vrea să fiu iarăși copil, să mai merg silitoare la școală, să învăț, să mă joc cu copiii în clasă, să mă bucur, să râd și să plâng, să fiu cea mai bună din școală. Aș vrea ca să merg la mormântul alor mei, să vorbesc cu mama și tata, să le spun că iubesc, să le spun că mi-e dor, să le spun ce dureri mă apasă. Aș vrea să fiu iară tânără și fără de griji, să mai merg la serviciu încă o dată, să muncesc, să glumesc și să mă implic, să plâng sau să râd, dar ce iau de la cap? Aș vrea să fiu floare sau pom sau orice, să mă bucur de soare și lună, să mă lupt cu nămeții, cu viscol și vânt, să înfloresc și să cresc primăvara, iar oamenii să-mi culeagă ofranda. Aș vrea să fiu mare, ocean sau un râu, peștii să se joace în mine, să mulțească, să crească, să migreze și apoi oamenii să-i pescuiască. Aș vrea să fiu o gâză frumoasă, să zbor din floare în floare, să mă bucur de ea, să mă bucur de soare și să ajut la polenizare. Aș vrea să fiu doar Neluța de azi, cea frumoasă, înțeleaptă și bună, să ascult, să ajut și să cânt, iar oamenii să mă asculte cum le spun și în drum, ca mereu